Mașina de spălat trăiește mai mult cu calgon. Am învins-o. Hai, Ionel. Aoleu! M-ați ajutat pe aici și a trecut mult timp. A trecut mult timp de când tot... Asta mai vedem. Ce să zic? O data viitoare. Drumuri bune, La fel, fire întins. tu zici că ești în vacanță, de fapt voi doi ziceți că ați plecat exact oamenii care trebuie, la grătar, la șpriț, scaunul, masa, umbrela. Eu de-aia am venit. Hai, aveți grijă de voi. Băieții au plecat și acum va trebui să mă apuc într-adevăr de muncă, de pescuit. Tot ce am înțeles până acum este că, cel puțin la mine în stand, este foarte, foarte mult pește mic și trebuie să fac cumva în seara aceasta să îl ocolesc. Până acum vedeta partidei a fost un pește de vreo 10 kg pe care nici n-am apucat să-l scot în fața camerei foarte bine, dar asta este situația. Peștele a stat la sling, l-am luat în toiul nopții, a fost un drill puțin mai atipic, a trebuit să ies după el cu barca și, ținând cont că era 3 noapte, am zis că cel mai bine ar fi să îl bag la sling și să îl prezint dimineață. Însă, peștele fiind odihnit, a luat-o la plimbare, să spun așa. Partea de socializare s-a terminat, acum va trebui să scot lansetele, pentru că de pe zonele pe care am pescuit până acum nu mai vine nicio trăsătură, nici măcar de pește mic. Cei drept am umblat și la monturi, folosesc niște riguri cu o distanță mai mare, folosesc cârlige mari, momel de cârlig mai mari, prezentări de tip snowman, ca să cadă foarte ușor pe acea zonă. Am 3 lansete la apă, doar una dintre ele este pe o zonă în care am maxim încredere, este pe intrarea fix în fața intrării la un canal acolo. E o zonă pe care Marius a sondat-o foarte bine cu Pro din stick-ul în ziua trecută și a găsit o zonă cu nisip. De acolo au venit și peștii mai îmbrăcați, să spun așa, însă standul, din punct de vedere al dificultății, nu e tocmai cel mai prietenos, pentru că toți peștii fac același lucru, se duc agresiv în partea stângă, unde sunt niște plauri, sunt bucăți de stuf cu pământ ieșite din apă, e un pic mai complicat de scos peștele de acolo, de aceea am și fost nevoit să ies cu barca. Cât mai povestim, mă apuc să scot lansetele, vreau să le repoziționez, vreau să încep să nădesc. Hai că asta a fost pusă bine. Ca să vă dați seama de condițiile de pescuit, e ceva rău acolo. Asta nu mai este. Sărac. Hai să vedem, poate ușor, ușor. Nu tragem brusc, îndreptăm vârful spre apă și încercăm să scoatem lanseta. Începe să se rupă de acolo. Să nu se rupă firul totuși. Folosesc un fir destul de gros, un 0,46, pentru că m-am informat înainte să vin aici că a ieșit.
M-am informat înainte să vin aici și am aflat că zona nu e tocmai ușor de pescuit și firul gros este extrem de important. Așa că n-am stat pe gânduri, am luat un fir de la Berkeley, o rolă mare cum îmi place mie. Mi-am încărcat mulinetele full, tocmai pentru că în cazul în care am o ruptură ceva, să mai rămână fir pe tambur, să nu stau să îl umplu din nou. Dacă sunt nevoit să fac asta, am suficient fir pentru a acoperi golul sau lipsul. Firligul foarte bine, pop-up-ul a plecat, aia e. Plumb gripa, 120 de grame pe această lansetă. Nu am venit chiar atât de pregătit cu plumbi. Nu mă așteptam să pierd plumb la fiecare pește, dar ăsta e pescuitul, ne adaptăm. Așa că mai am la mine de 140, de 160. Noroc că am borseta cu plumbi la mine. Mă rog, mai mulți plumbii pe care i-am folosit la Dunăre și mai am ceva plumbi pe care am folosit la partida de pe Balta Palatului Căciulați pe care am făcut-o cu ceva timp în urmă. A fost o iarnă lungă, am început să obosesc destul de repede când mulinez firul și asta se datorează lipsei de pescuit, că despre asta e vorba, lipsa de antrenament. În continuare mă confrunt cu condiții dificile, acolo sunt tot felul de resturi de cocioace, iarbă, stuf. E un pescuit pe care nu prea l-am practicat, am răspuns provocării de a veni aici. Băieții mă roagă de 4 ani de zile, cel puțin Marius, unul din abonații vechi ai canalului, din membrii vechi ai canalului de altfel. Unul din motivele pentru care am venit aici a fost să mă văd cu el, pentru că el fiind din Alexandria, eu locuiesc în București. Nu e mare distanță între noi, dar foarte greu ne nimerim să avem un program comun, un program liber, să mergem la pescuit. Ok, e greu să aduci și plumb de 140 de grame și tot felul de cocioace și ce mai e pe acolo. Dar asta e situația, ne conformăm și încercăm să aducem pești frumoși la saltea. Schimb monturile și după stăm puțin de vorbă să vă explic de ce sunt aici și planul pentru ultimele 24 de ore, pentru că este foarte important următorul pas. Dacă până acum am făcut o singură nădire, mă rog, 2 cupe de boilesuri aruncate acolo când a sondat Marius, în rest nu am dus, am dus 5-6 bile de fiecare dată când am plantat. Acum clar nu mai am nimic acolo, nu mai e nimic de mâncare, pentru că dacă erau și peștii mai activi, inclusiv cei mici. Și acum o nouă strategie. Punctele le-am salvat pe aplicație. Folosesc la această partidă navomodelul Deeper Quest, un navomodel pe care l-am mai folosit în trecut și un accesoriu, să-i spun așa, extrem de util, mai ales dacă vă întâlniți cu situații de genul cu care mă confrunt și eu acum. Dacă va ieși, va ieși. Dacă nu, facem și partea a doua, pentru că îmi place foarte tare cum arată Balta Lazar Alexandria. Nu știu de ce n-am venit eu mai din timp aici, dar e bine că totuși că mi-am făcut curaj să ies din zona de confort și să ajung pe un lac extrem de frumos, un lac cu foarte mult pește. Deci nu asta e problema, că e foarte mult pește aici. Problema pentru mine, cel puțin pe standul pe care mă aflu, fiind apă mică, între 1 metru și 1,60 m, este să selectez peștele mai mare dintre cei mici, pentru că e foarte simplu să pun o bilă de 20, o plantez și îmi pleacă în 2 minute maxim. Dar e destul de complicat să selectez un pește mai mare din atâția pești cu poftă de mâncare, să spun așa. Hai să vedem ce se mai întâmplă. Rămâneți alături de mine, pentru că eu cred că reușesc până la urmă să-mi ating targetul. Dacă nu, cine știe. Tot ce vă pot spune este că va trebui să așteptați până la final să vedem ce am reușit eu să fac aici. O să trec și prin strategie, monturi, o să discutăm mai multe lucruri. Am și alt cort cu mine astăzi despre care vreau să vă spun 2 vorbe, pentru că pentru primele 24 de ore mă declar mega mulțumit de ceea ce mi-a oferit până acum, adică protecție, spațiu, liniște și așa mai departe. Păsările cântă, soarele a ieșit, hai să dăm drumul la pescuit. Am rămas singur și o să-mi fac de cap pe standul de pe Sălbatic, primul stand de pe Sălbatic, de pe Balta Lazar Alexandria.
Deci, după cum v-am spus, am niște monturi mai selective, boiles de 24, un pop-up peste de 14-15 mm. Toate pop-up-urile pe care le folosesc la această partidă sunt de la Dynamite. Am la mine ananas și banană, galben, nu ne mai interesează aromele. Am un roz washed out, mai spălăcit așa, poate da impresia că stă de mult timp în apă și acest lucru să atragă un pește mai suspicios, și un roz mai aprins, pentru că eu cred în culori, este lucru care o să-l atragă pe zonă, pe lângă boilesurile pe care le folosesc. Schimb repede monturile, le replantez cu ajutorul navomodelului Deep Quest. Am punctele salvate, nu trebuie să fac mare lucru decât să-mi pun montura în cuvă, îi pun mâncărică, îi dau drumul pe punct, el se duce liniștit, vine înapoi, îmi lasă și montura acolo, eu între timp pot să mă pregătesc și cu alte lucruri. Și o să vedeți și trucul cu prosopul, pentru cei care nu îl cunosc. Am eu un truc cu prosopul. Să-i dăm drumul cu monturica, pentru că vreau să prind pește mare. Ok. Aici de data asta aduc mai multă mâncare, pentru că trebuie să revină pești în zonă. Bun, prima lansetă e aproape gata. Eu între timp o să o pregătesc pe a doua, ca să nu îmi ia foarte mult timp repoziționarea lansetelor. El va trebui să vină singur înapoi, iar în momentul în care se apropie de mal, să se oprească. Mamă. Aici am un pește foarte rău, care a făcut exact ce a făcut toți ceilalți. S-a dus după plaure. Hai. Hai, tati. Nu vreau să ies cu barca. Iar. Hai. Acum este momentul în care îmi felicit alegerea firului. Hai. Pentru că folosesc un fir de 0,46 și asta îmi permite mie să trag mai tare de pește. Hai. Așa, tată. Cârligul e rezistent. Am totul calculat bine pentru astfel de drilluri și nu mă prefac deloc când trag în halul ăsta. Fiecare metru pe care îl câștig înainte ca el să facă stânga după peretele de stuf e un avantaj. Haide, tată. Hai. Așa, iau un larg. Ai, și cred că e un pește bun ăsta. Mi-a luat și lanseta, aia nu e o problemă. Ai, a luat lanseta, dar e în larg, e bine. Să vedem pe unde a luat-o. Oh. Hai. Hai. Hai, tata. A luat și cealaltă lansetă. Ai, ce-mi face el mie. Hai, sacrificăm o lansetă. Oh. Hai. Hai. O, în pește mare.
Dar mă bucur că am reușit să îl scot de acolo. Și mă bucur că au revenit peștii pe zona pe care pescuiesc. Oh. Hai. Să-i dăm cu el la saltea. Ăștia sunt nebunii cu care mă lupt eu de când am venit aici. Sunt grași, că mănâncă bine. Ia uite. Ăsta face rele aici. Ia uite. Oh. Nu cred așa ceva. Deci nu cred. Doamne, ce face ăsta? Deci trebuie să vedeți chestia asta. De fapt, nu mai. Sper că s-a văzut totuși. Hai, dă-i drum. Ăsta arată ca după război. Oh, Doamne. Bravo. Mă aștept să faci și tu urât un pic chiar. Hai, bună asta. Hai, ți-mi fac toată urât? Nu. Bună asta. Sunt aproape de 10. A. Bun, Ca cinstit. sănătos? Da. Bă, dar stai! Bă, dar stai, mă! Mergem la plimbare? N-ai, mă, n-ai. Dacă tot am refăcut lansetele, aș vrea să vă prezint și cea mai complicată montură pentru pescuitul la crab. Amironic, evident. Firul de păr, o montură foarte simplă și foarte eficientă, mai ales în situația în care vreți să folosiți mai multe tipuri de momel de cărlit. Folosesc la această partidă boilesuri de la Bucovina. Au mai rămas ceva de la partida de la Nucetu și zic că hai că îmi ajung, sunt suficiente pentru încă o partidă. De aceea le-am luat cu mine și pe fiecare din lansete eu folosesc monturi Snowman. Consider că sunt de atracție maximă, lucru foarte important atunci când vă doriți să prindeți pește repede. Montura Snowman e una foarte simplă. Este formată dintr-un boiles și un pop-up. Și, mare atenție, boilesul trebuie să fie mai mare decât pop-up-ul pentru a adăuga greutate monturii, tocmai ca acesta să stea pe substrat ca un om de zăpadă. Ia să-i punem și opritorul și asta e tot. Un cârlig mare, numărul 4, un fir textil cămășuit. Aici am decojit puțin textilul tocmai pentru a-i crea o mobilitate mult mai mare. Un con anti-tangle și cam asta e. Dacă e să măsor și rigul, din capătul buclei până în vârful pop-up-ului sunt 30 de centimetri. Deci cam asta este montura pe care o folosesc la această partidă și vine sub diverse forme, fie cu boiles direct din pungă. Am la mine mai multe variante, am semisolubilele, dar am și boiles fish meal, squid și căpșună. Pop-up-urile, cred că v-am spus, dacă nu, vă mai spun o dată, sunt de la Dynamite. Da? Squid și octopus e un wafter, dar are o flotabilitate foarte mare și îmi ține mie montura foarte, foarte bine. Clasicul ananas și banană și shellfish-ul sau shellfish-ul, care este un pop-up roz mai washed out, mai spălăcit așa.
Deci, monturi foarte simple. La boiles alternez între boiles direct din pungă squeak căpșună, Competition X, Frankfurter și Supremo, care e un boiles foarte puternic din punct de vedere al aromei, al mirosului pe care îl dă afară. Vă recomand în momentul în care folosiți aceste boilesuri de la Bucovina, mai ales Frankfurterul, să aveți grijă după ce puneți mâna pe ele să vă spălați pe mâini, că dacă accidental o să duceți mâna la ochi sau pe lângă buze, vă spun eu că o să vă usture. Un boiles foarte, foarte picant. Au început să apară iar ciortanii pe zonă. Da? Același rig, aceeași prezentare, doar că diferă boilesul. Să pregătesc și pe ultimul, la fel, un suprim de 24, un pop-up galben. Pop-up-urile acestea sunt dipuite de peste un an de zile la mine. Îmi place să îi adaug un plus de atracție care este foarte util pe timpul nopții, când cred eu că peștele pe care îl urmărim, crapul, se ghidează foarte, foarte mult după aromă, după miros. Eu nu cred că vede el noaptea ce se petrece pe acolo. Aici am o distanță foarte mare, dacă îmi permit să spun, e foarte mare, dar e un rig care îmi elimină mie cam 80% din posibilitatea de a fi luat de un pește mic, pește pe care nu mi-l doresc, pentru că e destul de complicat să ajung cu bărcuța pe acele zone. E destul de complicat drill-ul și n-aș vrea să pierd timpul cumva cu peștii aceia mici. Dacă mi-aș fi dorit să prind pește după pește, ia să pun monturile astea aici pentru că sunt gata de atac. Dacă mi-aș fi dorit să prind pește după pește, aș fi făcut următorul lucru. Fie aș fi ales să pescuiesc cu un fir de păr mai scurt și cu momeli mai mici, ori altă variantă este aceasta. Același segment de textil cămășuit cu un anti-tangle. De data aceasta avem un cârlig Kershenk, avem un kicker pentru a crea un rig mai agresiv. Pe cârlig avem un microvârtej cu anou și un opritor. Pe microvârtejul cu anou luăm ață dentară, introducem prin vârtej, tragem capetele să fie egale și acum intervine următorul lucru. Luăm o momeală de cârlig mai mică, un pop-up, de fapt aici puteți pune orice, fie două boilesuri, fie un boiles cu pop-up, fie wafter, fie jumătate de boiles cu jumătate de pop-up și așa mai departe, pentru că e foarte, foarte versatil. De aceea îmi place să mă joc și cu astfel de riguri, tocmai pentru că le pot folosi în mai multe situații. Pot chiar să fac pe această ață dentară un sandwich de porumb și să pescuiesc la tem. Mi-a fost frică mie să vin cu porumb aici, știind că e densitate mare de pește mic. O așezați bine aici, să stea pop-up-ul cât mai lipit de boiles și cu bricheta ardem capătul, aplatizăm pentru a crea acel opritor. De aici nu mai iese și pentru un răspuns rapid vă recomand această montură pentru că este foarte, foarte versatilă și o puteți folosi în mai multe scenarii. Și iată, am ajuns în momentul de cotitură al partidei. Ultima dimineață, o dimineață superbă. Am fost atât de activ pe timpul nopții încât dimineața la răsărit n-am mai putut să mai trezesc. Dar acum se vede, cred că a fost un răsărit superb pe care l-am ratat. Dar per total până acum pot să mă declar dezamăgit pentru că am avut o partidă în care am muncit mult. O partidă în care
m-am chinuit să obțin răspunsuri. Nu vreau să înțelegeți că îmi caut scuze. Nu mă scuz absolut deloc pentru nimic, pentru că am prins foarte mult pește, însă nu a fost peștele pe care eu mi-l propusesem să-l prind. Asta nu înseamnă că lacul nu, știu vorba românească, asta nu înseamnă că balta n-are pește. Balta Lazar Alexandria are foarte mult pește. Am avut lângă mine vecini care prindeau cel puțin pe feeder unul după altul, ceea ce e un lucru bun. Am văzut că este activitate, am prins și eu, deci nu asta a fost problema. Doar că din dorința mea de a prinde pește mai mare, mi-am setat niște standarde mai înalte. S-a întâmplat, mi-a dat cu balta în cap. M-a făcut să înțeleg că pescuitul de cele mai multe ori nu înseamnă doar trofee. M-a făcut să înțeleg că înseamnă și adaptare, și înțelegere, și faptul că trebuie să te bucuri de fiecare moment, de fiecare drill, pentru că nu știi ce se va afla la capătul cârligului. Am încercat toate metodele de selecție pe care le cunosc, mai puțin cea pe care nu aș fi nădit deloc, și pur și simplu aș fi plantat un boiles undeva, fără niciun reper, fără nimic, să vedem dacă va fi interceptat de câte un crab mai mare. Mai rămân câteva ore din ziua de astăzi în care voi încerca să mai prind câțiva pești. Voi încerca să mă bucur de această partidă, din care am învățat multe, și totodată va trebui să strâng tot bagajul, să-l duc la mașină și în drum spre casă mă voi gândi la un singur lucru: când revin pe balta Lazar Alexandria. Pentru că dacă am pierdut lupta aceasta cu mine, trebuie să revin pentru o nouă rundă, pentru că simt că lacul are foarte multe de oferit. Deci, per total, vă recomand în continuare, dacă veniți aici, să folosiți acest stil de prezentare cu boiles mai mare, distanță mai mare față de cârlig, prezentări de tip snowman, pentru că vă dau o șansă să capturați pești mai mari. Nu s-a întâmplat la mine, asta nu înseamnă că metoda nu funcționează. Oriunde te uiți sunt bule, sunt mișcări pe apă, este extrem de mult pește aici. Aș pune un pariu că acum, dacă aș pune pe toate lansetele câte un pop-up cu un săculeț și efectiv le-aș lansa, nici măcar nu trebuie să le mai plantez, aș prinde pește după pește. O să mă bucur de cafeluță, vedem ce ne mai rezervă ziua. Vă mulțumesc că sunteți alături de acest canal, cu bune și cu rele, că după cum vedeți am postat și lucruri mai puțin productive. Da? Lăsați în comentarii dacă aveți nevoie de vreo informație, dacă ați văzut ceva util vouă în acest clip. Eu în continuare o să caut lacuri noi, chiar dacă aici nu voi reveni peste o săptămână. Voi reveni, nu știu, când timpul îmi va permite acest lucru și când va intra în prioritățile mele să vin aici. Dar clar, anul acesta cel puțin încă o partidă o voi face pe balta Lazar Alexandria și evident că pe acest an din care vreau să-mi iau revanșa. Ce să mai... A fost mult pește, au fost momente amuzante, au venit băieții, am stat la un grătar, a fost socializare, trebuia să mă mai odihnesc și eu, cu toate că nu m-am odihnit deloc, sunt rupt în gură de somn, vorba aia, dar ce să mai... Ăsta este pescuitul, de-aia ne strângem toți pe malul lacului, că e frumos aici, până și pâinea goală are gust mai bun. Ce credeți că s-a întâmplat? S-a întâmplat că am mai prins un ciortan. Ăștia sunt băieții cu care m-am luptat la această partidă. Nu pot să mă plâng, am prins foarte mulți, dar nu erau peștii pe care eu i-am căutat. Da. Într-o partidă, sau de fapt nu, într-o zi proastă, unul din ăsta este aur. Să poți să capturezi un astfel de pește într-o partidă grea este extraordinar. La mine, din punctul ăsta de vedere, n-a fost grea partida, am prins foarte mulți. Sigur ați văzut ceva nou pe Rodpod și ca să nu vă scutez de o treabă, avertizoarele pe care le-am folosit la această partidă și pe care o să le folosesc, cred eu, că întreg sezonul de acum înainte, pentru că îmi plac foarte, foarte mult, sunt vestitele, celebrele și căutatele avertizoare de la CarPro Hastab.
Niște avertizoare care nu costă foarte mult, ținând cont de funcțiile pe care le au. Cum să vă spun? Până acum nu au dat greș și am avut ploaie, am avut vânt puternic. Bine, nu vă gândiți la genul de vânt care să se stoarne rotpodul, dar am avut destul de mult vânt și ținând cont că pescuiesc cu vârfurile în sus, e foarte mult fir ieșit din apă. Și că tot ziceam de avertizoare, uite și tu, mi-a luat lanseta, mă. Abia am plantat-o. Aici luptă 1 la 1, pentru că peștele vrea să se ducă în dreapta acolo și trebuie să trag tare de el. Semisolubilă bucovina. Ia uite ce repede a plecat, plantat, da? Mă, e pe plauri, Deci e genul de luptă care duce... care îți împinge echipamentul la limită. Doamne, n-am crezut că voi fi nevoie să trag așa tare de pește vreodată. Toți plumbii de 100 de grame, de 120, de 110, acum sunt în apă, că am pescuit cu plumb pierdut și la fiecare ciortan pierdeam plumbul. Foarte util de altfel, pentru că e foarte mult stuf în zona asta, foarte mulți plauri, ștepi, cocioace și e bine să pierzi plumbul pentru că ți se peștele la suprafață. Dar nu m-am gândit și că o să am foarte multe trăsături. Nu m-am gândit că o să pierd chiar la fiecare trăsătură plumbul și am rămas fără plumb ușor. Acum sunt nevoit să pescuiesc cu, atenție, 160 de grame, că atât mai am la mine, inline. Așa că, aoleu, hai că nu am nevoie de gălăgie. Așa că, pe lângă pește, mai trebuie să trag și un plumb destul de greu. Vă mai dau o perspectivă. Doamne, ce răi sunt! Mi-a spus Marius că să știi că peștii aici nu sunt ca la Goldfish sau pe unde mai mergi tu, că peștii nu trag chiar așa tare ca acolo. De unde? Până și ea de 2 kg au avut drill ca lumea. Ia uite ea. Hai tati. Crește media. Hai să crește media. Că nu e rău, are 7-8 kg, cred. E bun. Sau poate mai mult, nu-mi dau seama de aici, de pe ponton. Hai. Eu sunt. Hai sus. Na. Hai, tati. Doamne, așa răutate. Ia uitați-vă la el, ce îmi face. Sunt și singur. Hai, te-ai gândit tu să fii rău acum. Ia uite-l. Da, măi, frumos pescuitul, cu pești mari, cu pești mici. Uite și tu ce pește rău. Deci că am luat unul de 30. Nu știu cum e unul de 30 în drill. La Snowman a venit. Nu luați, domnule, produse de la Dynamite, că sunt scumpe, nu sunt bune, nu prinzi nimic. Uite că Dynamite Plus Bucovina semisolubile egal love. Este! S-a punctat! S-a punctat! Hai, a mai crescut media. Încep să mă simt și eu mai bine. Gata, ne vedem cu el la saltea. Oi. Este! Crește media! Eu acum vă prezint un pește, peștele pe care l-am prins mai devreme. Nu e chiar atât de mare pe cât am crezut, dar e un pește care mie îmi crește moralul, pentru că a venit foarte repede. Iar în spate ce se întâmplă? Modelul se duce în treaba lui, plantează lanseta
timp în care îl vor prezi pe băiatul ăsta. Am zis, nu e cel mai mare pește din baltă, dar mie îmi crește moralul pentru că a venit foarte, foarte repede după repoziționarea lansetei. Până la urmă, dacă e să facem un clip despre peștii ăștia, vă spun atât. Îi prindeți oricum. Cu boiles mare, cu boiles mic, cu snowman, cu ce vreți voi. Și cum am promis, cheamă pe bunica. Te duci înapoi și spui așa, bunica, da, e un băiat acolo, pe standul 1 de pe Sălbatic, un moldovean. Și spui așa, bunică, du-te și papăi boilesurile, care boilesuri bune, hai. Gata, i-am urat, i-am spus, hai să îi dau drumul, nu-l țin că săracul e obosit. Doamne, ce bătăioși sunt pește aici, nu vine să cred. Crește moralul. Am uitat să vă spun ceva. S-a plantat, vine înapoi. Deci, să revenim. Avertizoarele pe care le folosesc la această partidă și pe care le voi folosi tot sezonul de acum înainte, cele mai așteptate avertizoare de când lucrez eu în domeniul acesta, am primit atâtea întrebări despre ele, n-am pățit cu altceva și au fost producători mari care au lansat modele noi de avertizoare. Nu m-a întrebat nimeni când apare, nu. De data asta chiar a fost hype foarte mare și pe bună dreptate este un set de avertizoare care nu costă foarte mult. La urmă 800 de lei pentru un set de 4+1 cu reglaj pe ton, volum, sensibilitate pe 8 trepte, se schimbă culorile LED-urilor, se schimbă intensitatea lor, avem jack, avem sunetul ăsta și că tot am ajuns aici și vorbeam de sensibilitate, așa sună mai bine că da. Să nu faceți ca mine, să deranjați vecinii. Da? Dacă vreți să faceți chestia asta, dați firul jos de pe rolă, strângeți ușor din tambur. Da? Dacă vă place poziția asta, puneți după firul pe rolă. Deci Carp Pro Hastam vine în două variante, 3+1, 4+1, până în 800 de lei. Nu stau acum să vă zic prețurile pentru că aici e Carp Addict, dar per total un avertizor care mi-a rezistat la ploaie, nu mi-a dat indicații false când a bătut vântul, mi-a dat o singură dată și m-am uitat, aveam sensibilitatea la maxim, ori sensibilitate la maxim ar însemna, cred că asta e maxim, ar însemna asta. Adică e mult. Să o dăm mai jos. Și a venit o rafală de vânt, sunt cu vârfurile foarte, foarte ridicate, deci am foarte mult fir în aer până intră el în apă, dar per total sunt extrem de mulțumit. I-am lăsat cu night mode-ul, are și night mode, da, să nu uit treaba asta. Are night mode, practic se rămân LED-urile aprinse să le vedeți pe timpul nopții. Acum e o funcție care consumă baterie din punctul meu de vedere, dar dacă ești girul de pescar care mai face poze noaptea la rodpod și vrei să se vadă că sunt luminate, că sunt frumoase, e acolo, te poți folosi de ea. Are snag gear-uri incluse. Și dacă s-a văzut mai devreme, dar am avut o trăsătură violentă, dar pescuiesc foarte mult în stânga, iar acest lucru împiedică lanseta să plece de pe rodpod stânga-dreapta, chiar dacă am frâna strânsă, există o forță de frecare cu inelele, firul nu mai alunecă la fel de bine, se îndoaie foarte mult lanseta, aceasta poate să sară de pe rodpod. E bine, urechișile astea sunt puse aici ca să împiedice acest lucru. După cum vedeți, inelul în fața, sau mă rog, în spatele avertizorului, pentru că am suport bun de spate, gripul e foarte aproape de mulinetă, lanseta efectiv nu are unde să se ducă, maxim dacă se îndoaie rodpodul. Lanseta nu pleacă de aici. Rodpodul e Prologic 3 Sky, un rodpod pe care l-am mai folosit în trecut, un rodpod foarte util pentru astfel de situații, nu costă o avere, 3 posturi. El a fost luat cu 4 posturi, mi-am mai luat eu un bus bar separat pentru că se merită investiția la astfel de rodpod. Nu pot să fac o prezentare. Deci nu pot să fac o prezentare. Că trage peștele. Nu cred așa ceva. Băi, s-a mișcat hangerul. Ia uite.
Ca la feeder stau. Aoleu. Hai mă. Sper să nu fie un pește. Nu mai e un. Ia uite, uite. Uite, ia. Și la fel, trebuie să trag tare de el. Să nu-mi intre în stuful ăla acolo. Hai afară. Hai afară, la zăpadă. Cred că s-a dus peștele. Hai, mai pierzi. Dar e greu cu stuful ăla acolo. Deci, avertizoarele funcționează. Toată treaba bună. Deci, după cum vă spuneam, CarPro Hasta am un set de avertizoare foarte, foarte așteptat, cel puțin de mine. Da, știu sigur că sunteți mulți în spatele unui ecran acum, fie că e telefon, fie că e televizor, care o să fie curios. Îi găsiți la Marele Pescar și cred eu că va fi setul de avertizoare al anului 2026. Îmi permit să spun că va fi cel mai vândut set de avertizoare al anului. Și asta se datorează faptului că nu costă foarte mult. Pe stație se pot monta sau sincroniza, mai bine zis, până la 12 avertizoare. Se găsește și separat de cumpărat și până în 200 de lei, ceva de genul, pentru un avertizor de genul acesta. Ai jack pentru lumină, e foarte senzitiv, 6 LED-uri, 8 trepte de volum, sensibilitate. Să-i dăm mai de la subțire. Adică e un avertizor bun, rezistent la apă, testat. L-am testat în bazinul acela de la Romexpo, de la Fishing and Hunting Expo. L-am testat pe după pereți, am ieșit afară de acolo. Adică e un produs bun. Asta vreau să vă spun. Într-un final, nu stau să mă mai lungesc, că și așa cred că am vorbit de 3-4 ori același lucru, fiind deranjat de pești. Anul acesta voi folosi aceste avertizoare și voi folosi hangerele astea, tot de la CarPro, Harpax se numesc, 150-200 de lei, ceva de genul, 150, nu știu prețul exact, dar extra greutăți, șufa e șufă la propriu, vă invit să vă uitați puțin pe site sau poate veniți în magazin și o să vă vedeți mai bine. Deci aici chiar este o șufă, cum e aia la frână, la bicicletă, scurt, exact cum îmi place. În situația asta cu vârfurile în sus, hangerul tinde să alunece pe spate. Scopul lui final până la urmă este să țină firul întins pe rolă, ca în momentul în care avem o trăsătură, cu cât e firul mai lipit de rolă, cu atât indicația este mai bună. În situația în care pescuiesc cu lansetele pe drept sau chiar îndreptate spre față, mie personal îmi place să-i țin așa lipiți. Hai că am bipăit destul bine că n-am vecini, că dacă aveam vecini acum eram în apă probabil. Am terminat și avertizoarele. Dacă vreți să mai știți ceva oricum pe viitor, vă sugerez să lăsați în comentarii, pentru că nu stau să pun linkuri cu produsele folosite. Aici v-am spus, este Carp Addict, este proiectul personal. Nu vreau să amestec lucrurile, însă dacă am ceva interesant să vă prezint, o voi face, pentru că de ce nu? Pe mine ideea asta cu Carp Addict a pornit de la o chestie foarte interesantă pe care am pățit-o când m-am apucat de pescuitul la carp. Întrebam în stânga și în dreapta fel și fel de pescari, de ce așa, cum fac și eu să prind, cum? Și nu spunea nimeni nimic. Dar nimeni nu vrea să spună nimic, toți erau secretoși. La ce? La pătrățică, la ce ai prins? La pop-up, de fapt îi dădeau la boiles. La ce strage? La snowman și ei pescuiau cu baguri și așa mai departe. Pe mine nu m-a învățat nimeni, gen one-on-one așa, pescuitul la crap, a trebuit să-l învăț singur. Asta ce înseamnă? Mii de ore petrecute pe YouTube și sute sau poate mii de ore petrecute pe malul apei, încercând să învăț cât mai mult și cumva să găsesc portița aceea între a învăța ceva de pe internet și a aplica și să și funcționeze, pentru că nici pe internet, să fim sinceri, nu găsim informații 100% adevărate. Adică, ok, dai 90% informația, dar ăla 10% ți-l ții pentru tine, că poate îți folosește pe viitor la un concurs. Eu, dacă nu merg atât de des la competiții, nu mă interesează subiectul ăsta. Singurele la care particip sunt cele de pe Goldfish. Știți foarte bine, e un lac pe care îl cunosc și îmi place să merg acolo, pentru că simt că mă lupt de la egal la egal cu cei care merg acolo, că suntem un grup restrâns care ne vedem acolo de 2-3 ori pe an poate și e frumos, adică ăsta e pentru mine. Pescuitul ăsta de competiție nu va fi la cel mai înalt nivel, pentru că nu am timpul necesar și nici resursele să merg atât de des. Mie îmi place să ies pe lacuri noi, să prind cât mai mult pește, mare, mic, de preferat mare, că
la toți ne place mare, dar asta e ideea și că am deviat puțin de la subiect. Asta a fost ideea în spatele acestui mic proiect pe care îl am eu aici, să împărtășesc din experiențele mele către pescari la început de drum, că unul experimentat nu stă să caute Iancu Ionel sau Carpadic pe YouTube să vadă ce prostii mai vorbesc eu câteodată. Pentru pescari începători, pescari la început de drum, cei care vor să învețe ceva, să vadă ceva nou, să vadă un produs la lucru, să dau un exemplu, vrei să-ți faci o rezervare pe Balta Lazar Alexandria, că toți sunt aici, ai auzit de ea, vrei să vii și tu. Primul lucru pe care îl faci, și vă spun chestia asta pentru că am făcut-o și eu, intri pe YouTube, cauți Balta Lazar Alexandria și găsești clipuri de acum 5-6 ani. Nu mai găsești nimic de actualitate. Dau un exemplu. Bine, acum ai găsit un clip mai de actualitate, nu a fost probabil cu peștii pe care ți-i dorești tu, cu pești mari, capturi, record și așa mai departe, dar a fost, eu zic că e un clip sincer și e un clip în care nu m-am ascuns de faptul că, mamă cum sarăște, nu am ascuns de faptul că n-a reușit să prind mare. Până la urmă, mare mic, copiii mănâncă, pentru cei care consumă, evident, pește. Deci Balta Lazar Alexandria este și o baltă cu reținere, de altfel se poate pescui și checenelis, evident, cum fac și eu acum, dar fiind o baltă cu reținere, asta înseamnă că este populată frecvent, asta înseamnă că este mult pește de talie mică spre medie și e greu. Hai să vedem ce se mai întâmplă. Îmi vine să mai stau până mâine, dar mâine, din păcate, sunt la muncă, n-am ce face. Hai, poate mai pleacă una. Cine știe, poate pleacă albastră. Pe aia albastră n-am prins niciun pește până acum. Știu că apar de nicăieri cu această prezentare scurtă, dar trebuie menționată pentru că mie mi-a oferit satisfacție. La această partidă am folosit acest One Man BV de la Prologic, un cort pe cât de mic, pe atât de spațios. Mi-a oferit protecția de care am avut nevoie la această partidă, a plouat, a bătut vântul. Bine, acum la partea cu vântul eu am fost destul de protejat aici, dar sunt 100% sigur că și în câmp deschis rezista la fel de bine. Este un cort cu o prelată de 10.000, da? Deci materialul este foarte rezistent la apă. E un cort foarte ușor de montat. Cort în care am un pat mare, un pat foarte lat, lung, în care lux și opulență, în loc să-mi țin scaunul și o masă, am pus două mese, una mică de la Car Spirit, bine, mică, e și ea destul de generoasă, și masa mare de la Car Pro, care mi-a servit pe post de birou, locul unde am ținut laptopul, unde am mai mutat eu din cadre, am mai stat puțin pe editare să mai fac un alta pentru canalul de YouTube Carp Addict. Per total, este un cort care vine cu ground sheet heavy duty, acel ground sheet gros, greu. Ce m-a impresionat este prinderea lui, se face cu fermoar. Este un lucru bun, mai ales în situația în care pescuiți pe o zonă mai abruptă puțin așa, să explic mai pe înțelesul tuturor. Și vine ploaia, trece apa pe sub cort, nu va intra niciodată în acesta. Mai sunt situații în care dacă plouă torențial o să vedeți că de pe dealuri, dacă aveți pe lângă voi, o să curgă șiroaie de apă. În acest cort nu e cazul să intre apa pentru că ground sheet-ul e cu fermoar și e puțin ridicat. Ce vă mai oferă lucrul acesta? Vă oferă siguranța că nu o să intre nimic în cort, cel puțin prin spate. În față este singura zonă în care acesta nu are fermoar, nici n-ar avea cum, că altfel ar fi foarte greu de ieșit pe ușă. Sau poate ieșiți pe deasupra ca un ninja. Nu e cel mai înalt cort din lume. Eu am 1,87 m, deci îmi vine până undeva pe la nivelul umărului, partea de sus, dar are acel bloc deasupra care se deschide precum un evantai și e foarte, foarte ușor de montat cu ajutorul acestei bare. Are și un mic cozoroc aici, locuri de prins lansetele. Ușa se poate detașa complet, se poate transforma într-un broli clasic deschis, în care puteți să vă petreceți partidele scurte. Eu am avut cu mine la 48 de ore, sau poate un pic peste 48 de ore. Mi-a oferit confortul de care aveam nevoie și per total este un cort foarte, foarte ok. Mai ales, m-am spus, în situațiile în care aveți vreme rea, acesta având forma de broli, nu va fi problemă cu el pe vânt. Deci în pachet primiți cortul, primiți ground sheet-ul, are ușă, are tot ce trebuie, un sistem gata de locuit în el. De jur împrejur există niște geamuri cu plasă anti-insecte, le puteți deschide pe timpul zilei dacă e cald pentru o ventilație cât mai bună. Și clasic, la
la mine nu pot să fac nimic pentru că sună avertizoarele. Da, deci pe total primiți un cort gata de locuit în el, cu ground sheet, cu ușă, tot ce trebuie direct în pachet, iar adițional, lucru pe care îl voi face și eu, el vine cu o extensie. Acest lucru vă permite să folosiți 2 paturi sau să aveți în spate locul de dormit, iar în față să vă țineți locul în care vă pregătiți monturile, luați masa sau pur și simplu stați și socializați cu unul sau mai mulți prieteni, pentru că din ce am văzut, extensia este destul de mare. Poate doar a dat peste fir. Se poate întâmpla să fie un line bite sau, dacă ați urmărit clipuri în afară, liner. Este acel moment când un pește ia firul pe coamă sau se lovește de fir și se întâmplă chestii de genul acesta. În mod normal, când avem linere, ar trebui să retragem lanseta sau lansetele care sunt deranjate până când nu mai avem. Și acolo ar trebui să fie traseul pe care peștii umblă. Dar nu se aplică de fiecare dată. Eu am încercat în trecut, mi-a mers. Câteodată nu a mers. Stau și mă uit la un hanger de parcă e un lucru sfânt. Da, atât se poate. Am făcut și eu switch-ul la echipament. E cald, sunt 20 de grade la momentul ăsta. E frumos afară și... Uite, pleacă altă lansetă. Nu cred așa ceva. Wow! Wow! Hai că simt că e pește mare. No, te duc în stuf, nu. Iar se duce în stuf. Hai, te rog. E în stuf. Și cealaltă lansetă iar s-a lăsat, e mai moale. Hai că a ieșit. Oh. Hai. Te rog eu. Haide vino înapoi. Să ne pozăm amândoi. Hai. Ușor. De acum cred că am scăpat de... Da. Acum ce crezi? Vrea să ducă în altă agățătură. Hai să încercăm să-l întoarcem. Am mai pierdut un pește acolo. Și tot la fel a tras. Ran, violent. Se simțea un pește mare. Ăsta pe drum, pe măsură ce trag de el, o mai așa greu. Da. Iau, e foarte aproape de agățătura aia. Mie să o iau pe sub rot, poate cad și în apă. E viral dacă eu să cad în apă. Hai, ușor. A ieșit. Vai, în sfârșit am și eu un drill liniștit de aici înainte. Acum singura mea problemă sau teamă este că pun foarte mare presiune pe ei și există riscul să nu fie înțepat foarte bine. Îmi pun mare încredere în cârligele astea și în rigurile pe care le-am făcut. În fir, nu zic nimic de fir pentru că la 0,46 scot tractorul din apă. N-au că ia firul celălalt acum. Da? Ba nu, e pe dedesubt, cred. Da. Doamne, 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 hai Ionel. Hai Ionele. Să fie oare peștele pe care l-am așteptat 48 de ore? Știe și traseu, știe stuf, știe tot pe aici. Am și minciogul departe. Opa! Te rog, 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 te rog. Doamne, Doamne. Este, mă! Da, mă, da. Nu e uriaș. Da, e un pește foarte frumos. Decizia înțeleaptă acum, sincer, ar fi următoarea.
să pregătesc și navomodelul. Cât prezint peștele, plantez repede lanseta. Nu e cel mai mare pește, dar ținând cont de unde a venit și cât am muncit pentru el, sau pentru ea, și e grea. Are ea 10 kg, dar eu ce burtoasă am prins. Doamne, navomodelul își face treaba, eu am prins burtoasa asta. Ia să dăm drumul la fată. Hai, du-te, tati. Du-te. Mulțumesc. Este. Hai că a fost bine până la urmă. Am prins mare, dar am prins grăsuța asta. Hai că ne auzim. În sfârșit mi-a plecat și mie lanseta 3. 48 de ore, nici o trăsătură pe lanseta 3. Am pus-o în mai multe locuri. Dar a plecat și la mine acum pe strâns. A să mir de o minciogul și slingul. Și evident că nu e un pește mare. Dar ce să zic, e bun. Important e că am prins la toate lansetele. Dar ce mic e. Da, am prins la toate lansetele. Am prins la boile semisolubili. Am prins la suprim. Am prins la toate boile surile pe care le-am băgat la cârlig. Doar că, na, clasic, am luat mari. Ce frumos e. Răuț. Ăsta a venit la snowman. Nu voi mai planta lanseta pentru că sunt pe final de partidă și am spălat și navomodelul. Ia să vedem. Sincer, o să-l pun direct în cradle. Un lucru minus care să miroase urât în acasă. I-a ieșit și cârligul din gură, foarte bine. Venit la, uite, un dumbbell de la Attract și cu un pop-up de la Dynamite. Ia uite, uite cu ăștia m-am luptat eu toată partida. Cu băieții ăștia frumoși. Bă, faceți-vă mari. Anunțați-o pe bunica, eu mai vin pe aici, da? Hai, ia uite ce frumos e. Să-i dau drumul din minciog repede. Du-te, tati. Du-te, fă-te mare, fă ce vrei tu. Și te aștept când o să ai vârsta legală sau greutatea legală. Cu minciogul la uscat, iar. Asta este pescuitul, oameni buni. Mai prins și mic. Da, per total, lăsând toate frustrările mele la o parte. A fost o partidă foarte bună. O primă vizită pe Balta Lazar Alexandria, care mi-a adus pește. Am prins și un ten, primul ten pe 2026, aproape de 10 kg era pe acolo. Vedeta partidei n-a apucat să fie văzută prea mult la cameră. Un comun superb, închis la culoare, puțin sărit de 10 kg. Ce să zic? Eu vă mulțumesc că sunteți alături de mine, sunteți alături de acest canal. Lăsați în comentarii tot ce credeți voi că aveți nevoie să știți.
produsele pe care le-am folosit, echipament. Strategia presupun că ați văzut-o. Boile sunt mare, distanță mare, n-am reușit să selectez nimic notabil. Asta e, poate nici nu a fost prin zonă și mă luptam cu morile de vânt. Am văzut pe grupul Bălții că au ieșit pești mari prin alte zone, n-au vrut să vină la mine. Până data viitoare eu vă urez fire întinse, să vă iasă toate planurile exact așa cum vreți voi. Iar pentru cei care ați ajuns până aici, mai aveți puțină răbdare, urmează să mă duc să pescuiesc și la răpitor. Un moment foarte, foarte tensionat, pentru că eu cred că asta e ultima trăsătură, să zic așa, ultimul drill. Am strâns bagajul, am făcut și încheierea pentru cei care ați urmărit acest episod. Hai, e bine. Am zis că e gata. Acum încerc să nu mai pun presiune pe el, pentru că a luat și stuf după el. Poate și de asta îl simt mai mare. Se simte ca un pește foarte mare, dar cine știe ce e pe acolo, cum e agățat. Partidă grea, dar partidă din care am învățat multe. Am învățat să am răbdare în primul rând, chiar dacă mi-am pierdut-o de foarte multe ori. Am învățat și că speranța moare ultima. Sau moare odată cu speranța. Cert e că nici nu știu ce să mai vorbesc. Sunt așa de obosit, încât chiar nu știu ce să mai vorbesc. Sunt pe sub lansetă, e bine. Am deranjat și un novac sau cine știe ce prost. Nu, el acum face ochiurile alea, cred că am deranjat vreun somn. Hai, hai. Eu o să pun drill-ul ăsta indiferent cum se termină și cu ce se termină, dar pentru cei care îl urmăresc, țineți în pumnii să reușesc să ajung cu peștele la saltea. Pentru că am presimțirea aia. Chiar am presimțirea aia, sincer. Serios, am presimțirea aia. Dacă eram acum cu cineva după mine, ziceam, bă, adu miciogul. Fix asta ziceam acum, sincer. Dar sunt singur și e greu tare. Da, e și frumos. Hai, ușor. Am și plumbul acela greu care atârnă. N-am ce face. Pescuit în condiții foarte dificile. Cu plauri, nu e pescuitul în sine, e ușor, că trage peștele, da? E vorba de plauri aia acolo. Hai, ușor, Ionel. Ușor. Hai. Ușor. Oh.
Ăsta e momentul opa, cu care mă hrănesc practic. Drill-ul ăsta la mal. Cu suspans, cu adrenalină, cu nu să știi niciodată, poate să iasă cârligul. Adică se pot întâmpla multe. Hai, Ionel. L-am scăpat fix la micioc, mă, și era un pește bun, mă. Du-te, mă, du-te. Aoleu. Ce să zic? Mulțumesc că ați fost alături de mine. Iar pentru puținii care ați pus scapă-l, că știu că sunteți vreo 2-3 acolo, vă urez fi rântiți. Era bun un mincioc. A dus. Era bun un mincioc.